dezbaterile publice să aibă în vedere legile aritmetice. Când începe o discuție despre cât să cheltuiesc într-un buget, cineva să facă și o socoteală. Să spunem așa, partidele politice pot să-și ia tot fel de consilieri, să-și ia și un consilier. Noi avem aici la Banca Națională consilieri juridici, dânsii trebuie să aibă un consilier juridic plus unul, într-adevăr financiar. Dacă nu este financiar, unul de aritmetică. Și ieșirea mea din dezbaterea privind creșterea economică și măsurile proactive pentru stimularea creșterii derivă de aici. Să crede că dacă economia va crește, se vor rezolva multe probleme. Economia românească să rezolve problemele bugetare ar trebui să crească, nu știu, cu 8, cu 10%. Deci, căuta să ecranezi, să nu mai spui adevărul populației, spunând că, domnule, singura chestie este creșterea economică, cred că este o greșeală. Nu numai acolo este problema, și acolo este problema. Forma amânarea ajustării amână reluarea creșterii economice. Dacă tot amânăm ajustarea, pentru că e dureroasă, pentru că nu vrem să o facem, reluarea creșterii economice va fi amânată. Deci eu nu vă sugerez nici dumneavoastră să cultivați această iluzie. Aș fi răutăcios dacă aș spune așa cum îmi vine acum, dar într-un fel tot vă spun. Dacă vă uitați însă la măsurile numite de active, proactive și așa mai departe, păi 90% ne împing spre a treia cale de ajustare. Adică o ajustare brutală, de criză și așa mai departe. Cam astea sunt toate cel puțin ciudate. Nu putem să, ca instituție responsabilă, noi nu putem să le agreăm. Le considerăm chiar periculoase. Sunt iluzii. Dovedim că nu știm să facem corecție la nivelul societății altfel decât pe calea din dos, pe calea inflației. Nu? Când societatea românească este pusă în față cu realitatea crudă, cheltuiești cât încasezi, plus cât te poți împrumuta. Cât te poți împrumuta, nu pune pe altul să împrumute, după care, exact ca un copil răsfățat, te duce acasă, tată, de ce nu mai da bani? Păi nu mai am. E greu de spus acest lucru. Când ajungem la nivelul țării, trebuie să trecem la filozofia lui Conul Leonida. Da, e stat, să plătească, nu? Nu ne interesează. Da, e Banca Națională, să plătească. Ce noi facem bani aici, bătând din palme? Sau o asemenea abordare este extrem de periculoasă.